cât să fie salariul minim pe economie, bazat pe cartea Leading an Inspired Life, scrisă de Jim Rohn. Maria lucrează în cadrul Departamentului de Relații Publice, al cărui rol este acela de a crea și menține o imagine pozitivă a companiei în percepția publicului. Ea culege date de la celelalte departamente, le analizează, scrie comunicate de presă și apoi le difuzează în câteva ziare reprezentative pentru informarea opiniei publice. Fiind debutantă și având o muncă relativ simplă, este plătită cu salariu minim pe economie. Maria însă este o persoană ambițioasă, muncitoare și își dorește mult ca prin munca ei să aducă plus valoare companiei pentru care lucrează. Din această cauză, caută variante pentru a înlocui comunicatele de presă impersonale și reci cu modalități plăcute și interactive de transmitere a informației. Astfel își petrece majoritatea timpului liber studiind. Studiază rețelele de socializare pentru a găsi noi canale pentru difuzarea mesajelor. Studiază psihologia pentru a înțelege mai bine felul în care gândește publicul țintă. Studiază grafica computerizată pentru a crea mesaje cât mai apreciate de oameni și de asemenea studiază fotografia pentru ca, prin instantanee preluate din cadrul companiei, să umanizeze și mai mult mesajele transmise. Muncind aproape non-stop, nu mai are deloc timp liber pentru distracții, iar toți apropiații consideră că este slab plătită comparativ cu efortul depus. Și așa și este, însă Maria are un țel. Își dorește din toată inima ca munca ei să aducă beneficii reale companiei pentru care lucrează. Și într-adevăr, ca urmare a acestor eforturi, în scurt timp, imaginea companiei în percepția publicului se îmbunătățește, lucru vizibil atât în mediul virtual, prin comentariile de pe diverse rețele de socializare, cât și în viața reală, prin discuțiile oamenilor. Efectul benefic se răsfrânge inclusiv asupra activității de marketing, iar ca rezultat, vânzările se dublează. Nu a trecut mult până când directorul general al companiei a chemat-o la el pe Maria, a felicitat-o personal și i-a înmânat primul fluturaș cu noul salariu, de două ori mai mare decât cel vechi. Bucuroasă că eforturile i-au fost recunoscute și apreciate, Maria a continuat să muncească intens, devenind tot mai valoroasă pentru companie. Salariul i-a crescut din ce în ce mai mult, a fost rugată să țină inclusiv cursuri pentru a învăța și pe alții, la un moment dat a fost promovată șefă de departament, iar apoi șefă peste departamentele unite de marketing și relații publice. În cele din urmă, Maria a fost invitată să devină partener în firma, acum lider de piață, ajungând să dețină o parte însemnată din acțiuni. Acest lucru a propulsat-o într-o poziție de top, devenind una dintre cele mai bine plătite femei din industria de profil. Iar restul e poveste. Având în vedere că Maria a pornit de la salariu minim, cât ar fi trebuit să fie nivelul acestuia? Răspuns, nu contează. De ce? Salariul inițial este bine să fie văzut ca o situație trecătoare. Ai doma urcării unei scări, poți să pornești, de ce nu, ca voluntar. Continui cu venituri mici și apoi, pe măsură ce muncești, câștigi experiență și aduci plus valoare companiei pentru care lucrezi, a ta sau a altuia, devii tot mai bine plătit. O lege simplă a economiei spune că suntem plătiți în funcție de valoarea pe care o aducem în piață. Discutăm de domeniul privat, bineînțeles. Maria putea să fie o soție și o mamă excelentă, o persoană respectată în comunitate, o prietenă minunată, un membru apreciat al Consiliului Bisericesc sau orice altceva, salariul i-a crescut datorită valorii pe care a adus-o companiei pentru care lucrează, punct. Cum a adus valoare companiei? Bineînțeles, prin muncă. Un cățeluș tinde să devină cățel adult. Ghinda se luptă să ajungă stejar. Orice organism viu are un singur scop în viață, acela de a-și împlini menirea și a-și atinge întregul potențial, iar oamenii nu fac excepție. Sau nu e așa?